că mai dau una. Ce mișto e melodia. Hai, dai. Deși au haine scumpele, își cumpără tot timpul toate țoalele. Chiar dacă nu au cu ce să se îmbrace, frate, apar câteodată vai de caz pe spate. Și caz, frate, pe spate sunt doar niște cărpe rupte, iubi adunate. Deși sunt niște cărpe vechi, actualmente se așteaptă ca tu să vii cu complimente. Hai mă lași, Și caz, tată, pe spate, hai mă lași, și vii, tată, pe spate, hai mă lași, și vii cu complimente. da hai mă lași, hai mă lași, Că le atac la sentimente. Azi bărbații sunt al naibii de ocupați. Nu vă pasă mitocanilor că doar voi sunteți bărbați. Deși femeile vă interesează, vezi tot timpul una care vă veghează noaptea și ziua. Deși acasă vă păzim găluștele, vă zburliți ca motanul și apoi vă dați la altele. Voi chiar credeți că aveți la mână femeile când vă părăsim tăticilor bociți ca babele. Hai mă lași, Și caz, tată, pe spate, hai mă lași, și vii, tată, pe spate, da hai mă lași, și vii cu complimente. da hai mă lași, hai mă lași, Te atac la sentimente. Mă iubește femeile, în special când eu plătesc toate hainele. Mă iubește bărbatele, chiar și atunci când îi tratez cu spatele. Femeile sunt ca oarele sul, trebuie să golești un portofel ca să afli password-ul. Bărbații sunt ca publicitate, nu crezi niciun cuvânt. Deformează realitatea și gogoși-ți vânt. Hai mă lași, Și caz, tată, pe spate, hai mă lași, și vii, tată, pe spate, da hai mă lași, și vii cu complimente. da hai mă lași, hai mă lași, De atac hai mă la lași, sentimente. hai mă lași, Și caz, tată, pe spate, hai mă lași, și vii, tată, pe spate, hai mă lași, și vii cu complimente. da hai mă lași, hai mă lași, hai mă lași. Mai întâi bărbații au fost cineva, până să apară domnișoara, domnița Eva. Ea știa, ei sunt ca un băț de chibrit, îi aprins și-și pierd capul subit. Și sunt unele frate care cu față de spate, din neprobetă evadate, în lume scăpate. Da, unii sunt urâți cu sânge, fac până și un Happy Meal a plânge. Dacă v-a plăcut, dați un like, share și subscribe și nu uitați să vizitați și pagina noastră de Facebook, facebook.com/blabla cu Anisia. Alternativ, dacă vreți să mai râdeți, dați un click pe oricare dintre filmulețele afișate pentru a le vedea.